Guvernul s-a reunit joi în ședința săptămânală. Mihai Fifor a condus ieri ultima ședință în calitate de premier interimar. El le-a mulțumit membrilor executivului, menționând că în perioada în care a asigurat interimatul la Palatul Victoria, fiecare minister a funcționat la parametri optimi. În deschiderea ședinței, premierul interimar Mihai Fifor a declarat că, începând de săptămâna viitoare, guvernul se va reuni sub conducerea prim-ministrului cu atribuții depline și a urat succes Vioricăi Dăncilă. În altă ordine de idei, începând de săptămâna viitoare, guvernul se va reuni sub conducerea primului ministru cu atribuții depline. Doresc încă de pe acum să îi urez succes doamnei prim-ministru Viorica Dăncilă pentru mandatul pe care îl va duce la îndeplinire și să vă spun că sunt absolut convins că echipa guvernamentală îi va oferi tot sprijinul. Ministrul de Externe, Teodor Meleșcanu, a prezentat o informare la nivelul guvernului după accidentul de tren din Italia. Ministrul a explicat că momentan printre victime nu sunt români, dar că încă se lucrează la descarcerarea victimelor. Din păcate a fost un accident feroviar la Milano. La ora actuală continuă operațiune de descarcerare, dar ce este cert până acum este că au fost 2 morți și 10 răniți. Niciunul dintre ei, pe lista respectivă, nu figurează niciun cetățean român. Membrii consulatului de la Milano s-au deplasat la locul accidentului, au luat legătură cu autoritățile locale, sunt pregătiți să ofere servicii consulare și așteptăm să vedem dacă după continuarea procedurilor de descarcerare o să fie cumva și vreo victimă din punctul nostru de vedere. Până acum, însă, așa cum am spus, nu există niciun fel de informație în legătură cu faptul că unii cetățeni români ar putea fi implicați în acest tragic accident. După ședința executivului, Ministerul Afacerilor Externe a precizat că printre răniții din accidentul feroviar din Milano s-a aflat și un român, care a fost transportat la spital cu răni ușoare, însă ulterior a fost externat. Potrivit informațiilor obținute de echipa consulară mobilă prezentă la fața locului, printre răniți s-a aflat un cetățean român care a fost transportat la spital cu răni ușoare, ulterior fiind externat. Consulatul General al României la Milano urmărește îndeaproape evenimentele legate de incidentul feroviar și este în contact permanent cu autoritățile locale, fiind pregătit să acorde asistență consulară. În funcție de solicitări, se arată într-un comunicat de presă al Ministerului Afacerilor Externe remis joi seară. În 2017 au fost adoptate 85 de legi din lista cu priorități legislative ale guvernului, precum și 117 ordonanțe de urgență și 30 de ordonanțe simple, a declarat joi ministrul delegat pentru relația cu Parlamentul, Viorel Ilie, în deschiderea ședinței executivului. Vreau să vă prezint o scurtă informare în temeiul hotărârii Guvernului 22 pe 2017 cu privire la activitatea pe care o desfășoară Ministerul pentru Relația cu Parlamentul. Informarea prezintă o serie de situații statistice care oferă o imagine de ansamblu asupra activităților din cadrul raporturilor constituționale dintre Guvern și Parlament în ceea ce privește parcursul legislativ al proiectelor de lege guvernamentale, punctele de vedere transmise de Guvern Parlamentului cu privire la unele propuneri legislative, cât și controlul parlamentar exercitat pe calea moțiunilor, întrebărilor și interpelărilor, a declarațiilor politice sau, în cazul Camerei Deputaților, prin dezbateri politice. Pe scurt, câteva cifre o să vă ofer. Proiecte de lege, inițiative legislative guvernamentale aflate în procedură parlamentară în perioada de referință, respectiv anul 2017, 473 de proiecte de lege, din care 251 proiecte de lege inițiate de guvern, 222 proiecte de lege inițiate până la data de 31 decembrie 2016, au fost adoptate de Parlament 278 de legi, promulgate de președintele României în perioada ianuarie-decembrie 2017. Dintre acestea, 73 au caracter organic, 205 au caracter ordinar. De menționa faptul că 84 reprezintă legi provenite din propuneri legislative inițiate de parlamentari. De asemenea, au fost adoptate în Parlament 85 de legi din lista cu prioritățile legislative ale Guvernului, majoritatea dintre ele fiind publicate în Monitorul Oficial.
Guvernul a adoptat în perioada ianuarie-decembrie 117 ordonanțe de urgență și 30 de ordonanțe simple în temeiul legii de abilitare a Guvernului 4 și respectiv 161/2017. Ministrul a menționat totodată că Guvernul a adoptat în perioada ianuarie-decembrie 2017 117 ordonanțe de urgență și 30 de ordonanțe simple în temeiul legii de abilitare. Au fost transmise către Parlament 772 de puncte de vedere ale Guvernului, din care 194 pentru propuneri legislative din anul 2017, diferența 578 pentru inițiative legislative anterioare. În cadrul controlului parlamentar, pe parcursul perioadei analizate, respectiv anul 2017, au fost adresate Guvernului 3656 de întrebări și 1727 de interpelări. Au fost înregistrate 4 moțiuni simple la Camera Deputaților, 2 moțiuni simple la Senat, 3 moțiuni de cenzură, au avut loc 6 dezbateri politice, ora Guvernului și ora Primului Ministru, și au fost prezentate 2498 de declarații politice. În principal, acestea sunt aspectele cantitative, să le numesc, ce se pot desprinde din monitorizarea activității relației Guvern-Parlament, care intră în competența Ministerului pentru Relația cu Parlamentul. Elevii de etnie romă din Ucraina vor beneficia de burse de studiu, iar profesorilor vor putea urma stagii de specializare în universități din România, potrivit unei hotărâri adoptate în ședința de guvern de ieri, în scopul promovării și protejării dreptului cetățenilor ucrainieni de etnie română de a studia în limba maternă.